Ok, m-am auzit acum, m-am auzit. Salutare și bine v-ați găsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca GTA San Andreas. Ne vom juca GTA San Andreas. Sper că îmi place jocul. CJ zice să apăsați butonul de like în continuare. Dacă mai vreți și alte episoade, nu uitați să apăsați butonul de like. Și acum vom continua de la salvare de aici, de la spital. V-am promis că fac și episodul ăsta. Și mă țin de cuvânt. Dar vă zic așa, abonați-vă la canale, la mine și la Ștefan. Adică ca să facem 50 de abonați. Și vă rog frumos, dacă se poate, să vă abonați la canal. Și cine apasă pe butonul ăsta de like și like-urile să fie, vom strânge și noi la episod 100 de like-uri. Nu vă cer mult, dacă se poate. Și vă zic, cine apăsați pe butonul ăsta de like în continuare este cel mai bun prieten al meu și e cel mai tare băiat, fată, nu știu. Acum este pe GTA San Andreas, de exemplu. Suntem pe un joc mai vechi, care rulează bine pe mobil, din câte se vede. Acum, nu știu cum dau la arme. Nu schimb arme. Aici, dar n-am arme. Și cum mă iau unde sunt? Ok, sper că mă aud bine aici pe joc. Sper că voi auzi jocul ca idee. Sper că nu filmez de o jumătate de minut degeaba. Ca idee. Vă zic așa. Pe GTA San mă rog de domnișoara asta, o brișez în public. Să bat cu polițistul. Care câștigă? CJ sau polițistul? Pariați? Salut. Hai, că cam greu de controlat asta, dar... nu e greu de controlat, dar e foarte greu să... fugi, fugi. Stați un pic, că mă urmărește poliția. Ca idee, mă urmărește poliția în joc. Și trebuie să scăpăm de poliție, că nu avem treabă cu poliția. Trage poliția după noi. Suntem pe clădire. Ați un pic. Suntem aici pe clădire, dar nu știu ce facem mai departe. Sper că vă place grafica jocului și... Da, cine nu s-a jucat GTA San Andreas? Adică dați-l pe CJ. CJ vă zice, dați like. Dacă nu, CJ se supără pe voi. Așa că, de dragul lui CJ, poți să vă la like, dacă nu, el o să moară călcat de o mașină sau o să moară motive mai dure. Hai mă, hai, să dăm-o și mie, dați-mi mașina asta vechi. Are pistol! Nu! Are pistol! Mă gândesc. Are pistol, Doamne ferește, are pistol ăsta, băieți, are pistol! Cum îl lăsați, bă, voi pe ăsta să aibă pistol și pe mine săriți pe mine ca la... Hai. Urcăm pe vicul, CJ. Lasă-mi pace pe ăsta, că ăsta... Hai, să mă el pe aici. Hai. Așa parchezi de pe GTA San Andreas. Nu vine unul și mută mașina. Hai să continuăm ce mai facem noi pe GTA San Andreas și sper că vă place videoclipul în continuare. Apăsați pe butonul de like, dați un like, un comentariu și nu uitați să vă abonați la ambele canale. Aveți linkul în descriere a canalului. Bun. Acum noi pe GTA San Andreas avem misiunea așa, să ne lăvăm poliție. Avem o serie de poliție. Bun. Hai să ne dăm jos la băiatul ăsta, să-l dăm frumos. Dă-te jos de mașina ta. Le trebuie și nouă mașina ta. Mersi de BMW. Acum am luat mașina. Acum. Am spus să și conduc. E foarte greu. Acum am văzut să conduc. Aoleu, Doamne ferește, l-a încălcat pe tipul ăsta.
Mă crește, mă. Avem un lag de nu vă văd, am un lag de nu vă văd, de nu vă văd. Acum mai departe, noi trebuie să mergem. Nu știu unde mergem, ne vedem cu ochii. Așa că vă las un link la descrierea jocului și persoana aceea cred că e dubioasă. Ce sat? Vreau să dau cu unul. Vreau să dau... Mamă. N-a fost cea mai bună idee să mă să fac persoana să se doarmă în plus. Arăt și un Vă mulțumesc, mașina voastră a fost mașina. What? What? Ce bă? Te mă jos de mașină, bă. Să fac cu mașina care am fără să de la altă. Mie nu mă interesează așa mult de mașina asta, ca idee, nu mă interesează de ea. Dar faza e că n-am mașină. Ultimul am 956. Știți în comentarii. Eu mă de o persoană publică. Nu știu ce să... Am o idee. Wow. Am chill.